Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În episodul de azi vom testa și vedea cum putem calibra 4 voltmetre digitale de 0,56 inch. Vă voi arăta imediat de unde vine această cifră și vom vedea cum le putem calibra. Da, chiar dacă pe AliExpress nu ne spune de nicio metodă de calibrare și nici pe spatele voltmetrului nu avem vreun semi-reglabil, acestea se pot calibra. Haideți să vedem și partea electronică. Denumirea acestui voltmetru digital de panou de buget este DSN DVM 568P. Observăm pe PCB că avem un singur integrat, asta înseamnă că el se ocupă și cu partea driver pentru display, dar și pentru partea de măsurare a tensiunii. Probabil e un microcontroller, numai că nu se vede denumirea, a fost ștearsă. În partea dreaptă avem un stabilizator de tensiune de 5V plus 5V, 78L05. Se observă în partea de sus că se putea lipi și un alt integrat. Probabil trebuie să-mi dau seama cum e așezat în circuit. Să fie un alt stabilizator, adică genul în locul celui de aici mai mic să pui unul mai mare, să zborde în curent mai mare. Dar referitor la calibrare, se observă că nu avem niciun semireglabil, deși pe PCB se observă că se putea lipi unul în zona aceasta. Doar că între timp am făcut experiment doar pe acesta, celelalte le voi face în timpul acestui clip. În zona aceasta am văzut niște paduri în dreptul acelor rezistoare și am zis că e posibil, am intuit că ar fi puse pentru a calibra, adică să faci punte între cele două paduri din prima zonă, a doua zonă sau a treia zonă. În partea din stânga observăm că avem alimentarea ground, G de la ground, GND, V+, alimentarea acestui kit și tensiunea ce o avem de măsurat, VT, notată cu VT pe cablaj. Numai că aici au făcut scurt, printr-un jumper, practic, un rezistor de 0 ohmi între V+ și VT. Asta înseamnă că dacă noi dorim să alimentăm separat, înlăturăm acel rezistor SMD și lipim încă un conductor, să spunem de altă culoare, sau ca să nu le încurcăm. Și poate v-ați dat seama, mi-am dat seama din prima, dacă e display digital, unde sunt lipiturile, terminalele acelui display digital? E să vedeți unde au făcut economie chinezii. E și normal la cât a costat voltmetrul de panou, voltmetre practic. Ei bine, se pare că au lipit LED-uri SMD ca să imite practic cifrele respective. Și au confecționat acest plastic sub formă de cifre cu 7 segmente, fiecare cifră în parte. Interesant. Da, totuși trebuia să facă de undeva economie, nu? Eu am cumpărat un set de 4 voltmetre, din câte se vede. Acestea sunt în toate cele 4 culori, mai exact galben, roșu, verde și albastru. Și poate vă întrebați, unii cu siguranță dintre voi știu, de unde vine acea cifră 0,56 inch. Ei bine, ea vine de la înălțimea, să mai apropii nițel, deci de la înălțimea caracterului, doar cu o idee. De acolo vine, practic. Ei bine, să luăm un voltmetru, să-l testăm așa cum vine, el de pe AliExpress. Să pornesc sursa mea de laborator, e setată la 12V, din câte știu. În moment când am pornit-o. Pornise nițel și... Să menționez un lucru. Am ridicat puțin luminozitatea, expunerea, practic, deoarece clipea acel display. Ca referință vom folosi acest multimetru de la Kaiwitz. Se pare că l-a nimerit pe cel verde. Ne afișează cu 100 de mV în plus, se pare. Să scădem tensiunea cu aproximație 9V. Da, ne afișează în cazul acesta cam cu 130 de mV în plus. Conform AliExpress se spune că poate măsura cu aceste două fire de la 4,5V. Da, se vede că scade luminozitatea display-ului. Deci clar nu poți măsura de la 4,5, doar prin acele două fire. Trebuie alimentat separat ca să poți să măsori. Deci trebuie la măcar 5-6V, minim 6V în sus, ca să ai luminozitatea ecranului cât de cât în regulă. Oricum nici în realitate nu luminează prea puternic. Hai să creștem la peste 12V, la 14,4 și ne afișează 14,6 cu 200 de mV în plus. 24, 24,3 ne afișează.
Să ne ducem până în 30, aproximativ 30, ne afișează 30,4 volți, în plus cu 400 de milivolți. Am luat următorul voltmetru, nu știu culoarea display-ului, acelor LED-uri, am luat la întâmplare. Pornim sursa de laborator. O fi roșu, cu ochii liberi se vede mai mult spre portocaliu. Da, cred că și în cameră se vede un pic spre portocaliu. Sau nu prea e roșu. Observ că ăsta indică bine 12 volți. Să scădem tensiunea la 5 volți. 5 volți și abia se vede. Da, afișează bine 5,02, e în regulă. 5,5 e bine. 6 volți, perfect. 14,4 se comportă foarte bine. 18 volți este foarte bine. 24, aproximativ 100 de milivolți în plus. 30, cam cu 100 de milivolți în plus. Să testăm următorul voltmetru digital de panou. L-am luat la întâmplare și pe acesta, au mai rămas două, adică acesta și încă unul. Să vedem ce culoare are display-ul, acele LED-uri. Pornim. Roșu. Cu ochii liberi chiar se vede roșu. Să înțeleg că cel anterior, în teorie, ar fi fost galben, care în realitate dădea spre portocaliu. Observăm că acesta indică foarte bine 12 volți. Să scădem la 5 volți. Aproximativ 5 volți. Ne indică puțin pe plus, dar nu e chiar rău. Dar nici pe AliExpress nu ne spune ce precizie are. Da, spune de 1%. Deci chiar are precizia mai bună față de ce specifică, părerea mea. Să creștem la aproximativ 9 volți. Da, ne indică cu 50, aproximativ 50 de milivolți în plus. Uite ce roșu e display-ul ăsta. Da, în cameră se vede puțin diferit pentru că ar trebui să cresc expunerea. Creștem la 12 volți din nou. Exact 12 volți. Aproape de 14,4 și chiar ne indică 14,4. Creștem la 24 și ne indică cu 100 de milivolți în plus. La 28 ne indică cu 200 de milivolți în plus. Și la 30 cu 200 de milivolți în plus. Iar acum ultimul voltmetru de panou. Acesta clar trebuie să fie albastru. Pornim. Ne indică exact 12 volți. Chiar îmi pare rău că în cameră se vede un albastru deschis. În realitate se vede albastru închis. Ca de obicei să scădem tensiunea la 5 volți. La 5 volți a scăzut luminositatea. Cred că și în cameră se vede. Dar afișează bine, e în regulă. La 9 volți. Da, 9 volți. Acceptabil. Nu-i rău. La 12 volți ați văzut deja. Afișează foarte bine aici. 14,4. Afișează foarte bine în cazul acesta. La 24 de volți, să mărim, 24 de volți, afișează foarte bine aici. 28 de volți, cam cu 100 de milivolți în plus. Și 30 de volți, afișează cu 100 de milivolți în plus. Vom începe cu acest voltmetru digital de panou, cel care l-am mai modificat odată. În cazul acesta știu deja unde să pun strapul, exact în mijloc. Nu la primul rezistor, ci al doilea, cel din mijloc. La celelalte încă nu știu, vom vedea în acest clip. Să scoatem de aici. Hai să punem strapul respectiv, aici. Perfect. Curățăm puțin cu alcool izopropilic. Gata. Să punem înapoi PCB-ul. Cum vine. Așa. Și în zona asta. Gata. Iar acum să verificăm precizia tensiunii cu acel strap făcut, cu acea calibrare, aș putea spune. Pornim sursa de laborator. Ne afișează 12 volți. 12 volți. Nu mai țin minte cum afișa înainte. Dar în fine. Să micșorăm la 5 volți, destul de dificil, dar afișează spre foarte bine, aproximativ 5 volți. Creștem la 9 volți, aproximativ 9 volți, nu-i rău, e spre foarte bine. Creștem la 14,4, ne afișează foarte bine. La 24 creștem, gata, 24 cu aproximație și exact 24.
Deci chiar s-a calibrat. La 28, chiar 28. Creștem la 30. Exact 30. Incredibil. Dar se poate calibra. Următorul voltmetru digital de panou. Hai să pornim sursa de laborator. Care e pe, cred că e roșu. La tensiune până în 16 volți. Am observat că este în regulă. Însă, dacă vom crește puțin peste 16 volți. La 16 pare să fie în regulă. Nu e. Aici nu mai e. Măsoară. Deci pare să măsoare pe plus aici. Cam 100 de milivolți. Așa că o să încerc practic să calibrez și pe acesta. Punând strap după acele rezistoare. Vom pune strap în cazul acesta pentru primul rezistor. Aici. Gata. Am pus strap pentru primul rezistor. Se observă că acum la tensiune mică afișează pe minus cu 100 de milivolți, 5 volți și măsoară acceptabil, 30-40 milivolți pe minus. La 9 volți acum este spre foarte bine. Creștem la 14 volți, aproximativ 100 de milivolți pe minus. Creștem la 24, da, tot cu 100 de milivolți pe minus. Creștem la 30 de volți. 30 de volți. Da, deci ați observat că la tensiune mică măsoară pe minus. De exemplu, la 12 volți, în realitate vede 11,9 în loc de 12. Să înlăturăm strapul pentru primul rezistor și vom pune pentru al doilea. Gata, am atașat voltmetrul de panou, punând strap pentru al doilea rezistor. Se observă că și în cazul acesta măsoară pe minus. O să scădem la 5 volți. Da, măsoară pe minus. Să vedem și la 9 volți. La fel pe minus. Chiar pare să fie mai rău decât anterior. Creștem la 24 și cu aproape 200 de milivolți pe minus. Deci clar e mai rău. La 30 de volți cu 200-300 de milivolți pe minus. Eliminăm strapul din zona asta și îl punem pentru ultimul rezistor. Gata. Am pus strap și pentru ultimul rezistor, deși era clar că va decalibra și mai mult citirea tensiunii. Acum în loc de 12 volți avem 11,7 volți cu 300 de milivolți. Scădem la 5 volți, deși foarte clar, cu aproximativ 150 de milivolți pe minus. La 9 volți, cam cu 220 de milivolți pe minus. Creștem la 14,4. Da, e clar, cu mult pe minus. Creștem la 24, doar de fan. Clar măsoară pe minus. Creștem și la 30. Da. În cazul acestui voltmetru de panou digital roșu, am tras concluzia că cel mai bine, de fapt am făcut și un grafic cu măsurarea câtorva tensiuni, dacă pun strap pentru rezistorul 1, 2 sau 3 sau fără niciun strap, am tras concluzia că cel mai bine ar fi să nu pun niciun strap, deci o să elimin strapul de aici, o să las fără, exact așa cum a venit de pe AliExpress, să curățăm în zona respectivă. Gata. Să dăm drumul la sursa mea de laborator. Și da, cel mai bine ar fi fără niciun strap, deoarece aici pare să măsoare cât de cât în regulă. E adevărat, la tensiune mai mare, de peste 14 volți, cum e pe aici, măsoară puțin pe plus. Un moment că uitați să reglez expunerea. Gata. Dacă reglez la 14,4 ca exemplu, ea nu măsoară. Anterior măsura bine. Foarte bizar. Să știți că măsura bine. Am trecut în tabel ultima dată că măsura în regulă. În fine. Da. Pare să fie în regulă. Până la urmă rămân în cazul acesta fără să pun niciun strap. În cazul acestui voltmetru de panou, în teorie galben, care în realitate ar fi portocaliu, nu e nevoie să pun strap, deoarece am observat că măsoară destul de bine, excepție făcând la tensiune mare. De exemplu, dacă scădem la, să spunem, 14, hai la 24,
de volți cu aproximație. Măsoară tot pe plus puțin, dar nu foarte mult. Dar la 14,4, dacă reglăm, chiar și aici, vedeți că măsoară spre foarte bine. Chiar nu e problemă. La 9 volți, vedeți, e acceptabil, chiar nu e rău. Nici în cazul acestui voltmetru de panou albastru nu e nevoie de calibrare, deoarece chiar dacă, la fel ca în cazul anterior, la tensiune mai mare, de peste 14-15 volți, măsoară puțin pe plus, vedeți că aici măsoară cam cu 100, până într-o 100 de milivolți în plus, chiar acum văd că afișează bine, deși e bizar. Uneori afișează bine, uneori pare puțin pe plus. Am verificat de mai multe ori, să scădem la 24, aproximativ 24, vedeți că afișează bine acum. Scădem la 14,4 volți, acum este bine, la 9 volți, e bine. Aceste voltmetre, ați observat că vin cu două conductoare, două fire. În cazul în care dorim, spre exemplu, să măsurăm tensiunea mai mică de 5 volți, știți că nu putem, doar cu cele două fire. Așa că trebuie să adăugăm unul în zona padului VT. Însă trebuie să eliminăm acel rezistor, acel strap dintre VT și VT+. Și în cazul acesta vom avea GND-ul minusul comun. Hai să înlăturăm acest așa zis rezistor, scrie 0 pe el, practic e pus pe post de strap. Asta de aici este. Se scoate foarte ușor. Hai mă. Gata. Bineînțeles să-l puneți într-o parte, acesta e, în cazul în care doriți să reveniți la două conductoare, două fire. O să cositoresc padul acesta. Și vom pune un conductor galben. Puteți să puneți altă culoare, dar e bine să fie diferit față de cel roșu de aici. Gata, am atașat conductoarele. Conductorul negru este minusul, GND, fiind comun. Galbenii reprezintă tensiunea ce o avem de măsurat, iar roșu, alimentarea display-ului. Am alimentat la aproximativ 12 volți. Recomandat ar fi între 9 până în 12 volți, ca să disipe termic cât mai puțin acel integrat, acel stabilizator. Chiar și la 12 volți nu se simte că se încălzește. O să scădem tensiunea, să vedem că de data aceasta putem măsura și sub 4,5 volți. Avem aproximativ 4 volți, aproximativ 3,3 volți, măsoară chiar foarte bine aici. Scădem la 3 volți, la 2,4, măsoară puțin pe minus, 2 volți, tot la fel, puțin pe minus, 1,5 volți. Scădem la 1 volt, aproximativ 300 și tot măsoară, e bine, aproximativ 200 de milivolți și măsoară, da, pe minus un pic. 100 de milivolți, cam atât, că nu pot regla eu prea bine din sursa de laborator. Nu știe să stea bine pe tensiune prea mică. Oricum, deci măsoară și tensiunea mică, din câte se vede. Însă trebuie să lipiți un cablu, un conductor separat, și să eliminați acel strap. La final am conectat toate voltmetrele de panou digitale. Abia am reușit să reglez expunerea astfel încât să nu se vadă flicker în cameră. Bineînțeles că am și o lumină laterală în care cresc luminozitatea. Să nu ating camera. Deci dacă... Da, oricum e bine acum, deoarece am reglat expunerea la camera așa cum trebuie și acum nu se mai vede flicker. Abia acum observ că se vede bine cât de cât culoarea, cum este în realitate. Cel de aici e un portocaliu, cel din zona asta chiar e un roșu. Aici e un verde, nici închis la culoare, nici deschis, între. Iar cel de aici este un albastru închis la culoare, dar nu înțeleg de ce în cameră se vede albastru deschis. Să cresc lumina din lateral. Lăsăm pe aici pe undeva. Iar acum aș vrea să reglăm tensiunea, să vedem diferența între ele. Ați observat că, nu mai știu, unul dintre ele le-am calibrat, parcă, să nu vorbesc prostii, care dintre ele, nu, ăsta spre portocaliu nu, adică în teorie e galben, dar e portocaliu. Cel de aici l-am calibrat, da, e pus strap pentru al doilea rezistor. Ăsta de aici nu, cel din partea asta nu. Deci a fost calibrat doar cel verde, restul nu a fost nevoie.
Vom regla la tensiune joasă de 5 volți și observăm că cel calibrat afișează mai puțin față de celelalte. La 9 volți observăm că cel calibrat afișează aproape foarte bine, celelalte în plus. Da, variază puțin între ele. E destul de interesant să vezi diferența între ele. În teorie trebuia să afișeze la fel toate, dar asta e. Dacă nu are semireglabil, are rezistoare fixe. Aș putea pune, mă gândeam să adaug în clip și metodă de a adăuga un semireglabil. Dar traseele sunt așa de finuțe încât pot să exfoliez. Așa că am renunțat. Am reglat la 12,4 volți și vedem că afișează foarte bine. Am reglat la 18 volți și vedem că majoritatea afișează foarte bine. Excepție făcând cel roșu, afișează puțin pe plus. Am reglat la 24 de volți, observăm că cel albastru afișează bine și cel verde, excepție făcând cel portocaliu de aici și cel roșu. Afișează cam cu 100 de mV în plus. La 30 de volți, cel verde afișează foarte bine, cel albastru, cel portocaliu cu 100 de mV în plus, iar cel roșu cu 200 de mV în plus. Ar mai putea fi calibrat acesta, dar în fine. Da, și cam aici se termină acest clip privind testarea unor voltmetre digitale de panou și cum le putem calibra, deoarece pe AliExpress nu ne spune că s-ar putea calibra. Aș putea zice că este o calibrare ascunsă. De fapt, cei care intuiesc că ar fi calibrare știu de acest lucru. Până la urmă m-am gândit că ar putea fi util. Da, cam aici se termină acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!